televizor. Why, Mai of tare. course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best. Wow. Her Ce hair is păpușă sturdy and faină. won't come out when you Cât brush costă? it. Am verificat și acum un Anything catralion. else you'd like to 5 say, lei! Credeam că un catralion. Just like you. Aha! What's the time? Playtime! If you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co. is now offering factory tours at just $2.99 a person. Ce fain! An entire hour 2 in the lei most per magical toy persoană! factory on Earth. Yay! What are you waiting for? Come visit the factory. Yay! We can't Ce e aici, bă? E o floare mare. Ce fain! Unde sunt? N-a plec acasă. Vreau acasă. Dar îmi parcă îmi vine ceva să nu merg. Luna plină! Cașetă. Bla. Hi, my name is Leif Pierre, and I'm the head of innovation here at the Bla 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 Playtime bla Co. bla toy. bla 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 bla. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, A few we also moments pride later. ourselves on our... And that's one of the more Ce e heinous aici? aspects of our Nu știu. security system. Hai să mergem. No spoilers. So, you got my warning. It's not too late to turn around. I just Tren, hope tren, that you're tren. certain whatever you're doing is worth it. Văd o idee, dar nu știu ce idee. Cred că e pachetul ăsta de jucării. Bogibot. E verde doar. Am înțeles-o. E doar verde. Verde, verde, verde. Verde, verde, verde. Am uitat. Stai mă că am uitat. Bun. Verde, verde, verde. Verde, verde, verde. Verde, verde, verde. Cum nu-i corect? Trebuia să deschide ușa asta de mult. Mă duc din nou. Nu vine să cred. Miam, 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 miam. Am dat cu capul de perete. Au. Au. Cutie. Cutie. Deci văd ideea, dar nu înțeleg ce idee am. Verde, roz, galben, roșu. Verde, roz, galben, roșu. Verde, verde, roz, galben, roșu. Bine, să mergem. Computator mai bine. Bine. Vreau și eu să-mi cumpăr TV-ul ăsta din anii 1800. Cât e? Nu cred că e scump deloc. Chiar dacă nu mai există pe vremea asta. Next time. Grepe. Ce grepe cu? Down the straps. Bine. All bodaca. No! Pot să trag lucruri! Pot să trag lucruri mici și mijlocii! Pot să fac curent! Thank you. What's the time? Playtime! Oh my goodness! Acum, măicuță, a venit totul la mine.
Mersi! Unde am plătit să merg? Hei, ce se întâmplă? Mână. Am ratat. Am ratat. Bună, cine ești? Bate pa! Mai... Mă duc acasă, tu stai acolo, ca de obicei, chiar dacă, nu știu, m-am blocat și pa acasă pot să deschid ușa. De ce nu bați? E blocată ușa de geamul ăsta. Acum... Și de geamul ăsta. Și de jumatul ăsta. Azi am venit să botezăm pe Huggy că a devenit statuie și că a fost eroul nostru, care cele mai pincioroange lungi. Da, amin. Bun. Bate palma. Vreau să încap, nu mă interesează, nu mă duc la Power. Bine, mă duc. Doamne, dar multe efort trebuie să fac în fabrica asta. Când ai scos-o din buzunar? Chiar dacă ai picioarele astea lungi? Da, ai și mâini lungi, are sens. Dă-mi eu. Mersi. Băgăm prizele. Mi se pare că am încurcat. Bună! De ce ești cu roșu? Cred că e ketchup. Bine. Și doamne, e asta? Mi-am blocat mâna. Bă, acum o iau. Și ce fac? Atâta? Yeee! Unde merg? Unde-i? Până, ce fac? Te rog, întoarce-te. Eu sunt noua mascotă. Huggy, Wuggy, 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 one in the star. Mai este aici? Huggy, Wuggy. Chiar dacă nu e aici să cânte. Nu știi ce ratezi, Huggy. Stai. Yeee! Bună? Hei, vrei să spun o reacție chimică? Ca să poți să iei reacția asta chimică, trebuie să piciodidele, să le combini cu costididele și poți să le iei într-o reacție chimică, să le iei foarte rapid mâna. Sau dacă vrei încet, costidele să le pui cu pistocidele și cu șortidele să le faci așa, să-i mână. Și să dispari în aproximativ 999 speed, să te duci până la undeva și să știi tu. Un aroz. Deci ai înțeles reacția chimică. Credeam că vrei să te mă auzi mai aproape. Nici nu ți-am spartă! E cineva aici? N-are cap. Te-am mai văzut pe tine. Dar acum ești complet. Ai ketchup, vezi? Să te ștergi. Mai am 3. Yay, mai am 3. Bun. Am luat una. Am blocat. Pot alerga. Bine. Abia acum, după 2 ani, mi-am dat seama. E una acolo.
Ia-o! Na, iau și așa. Uhu! Yay! Hagi wagi. M-am blocat de stâlpul ăsta! Intru. Am dispărut din fabrică pe vecie. Nu înțeleg de ce nu puteam să plec de la început. Avea geamuri ușa și nu știu de ce avea geamurile alea. Yeeey! Ce-i acolo? Ce s-a oprit? Am uitat să pun cardul. Ascultăm. Ascultăm și învățăm. Dom, ascultăm. Stai, mă. Ce e aia? Oh! Yeah!